Salutare băieți! Am revenit la un nou motovlog. Ne plimbăm un pic, avem timp, 20 de minute. Apoi intru la muncă. Dacă l-am închis, e închis. Mergem să verificăm remorcile. Așa. Eu am intercom la cască, am încercat să conectez camera la intercom, dar nu se poate. Cred că ăsta e. Ia să văd. Da, 32 ăsta e. Ne place, dar cum să nu le place? Mai bine pe aici. Sper că vă place și că dați un like și un subscribe și de ce nu și un share. Și o să-mi cumpăr zilele astea și un microfon să mă au mai bine și să fie treaba. Vreau să fac benzină. Băgăm benzină. Uite, știu mâncați că s-a dus, bă. 70 de coloane. Haideți să vă și arăt cât înseamnă de cacao. 47 de lei. Aproape 5 litri, 4 litri 90. Mă întorc aici. Facem și noi aici o românească. S-a mers până în limitare. Deci V32 îl las acolo. Mă duc la celelalte camioane să văd dacă am camion unde să stau. E 7 fix, 72 minute de fapt. M-am dus să-mi aleg un camion, sper să găsesc un DAF, că DAF are cabina foarte mare și vreau să stau relax. Dacă nu-mi patina și mi-am ambreiajul, îi dădeam și cu a doua din ambreiaj, că știu mult mai bine să fac wheelie din ambreiaj decât power wheelie. Manetele stoc înapoi. O să fie bine. Iau cheia de la DAF V17. Ia să vedem dacă folosește cineva V17. V17 de la 9. V6 V8 de la 7 Nicu. Deci el în 20 de minute trebuie să vină, nu? Iau cheia de la ăla, mă, că l-ai lovit.
E lovită, la iau pe ăla. Îmi place că nu dă pe retrogradare, nu dă rateuri. Deci e păzea, mă. E în regulă, sunt în regulă carburatoarele. N-am carene acolo. E cu un alta secret aici. Am pus un de ăsta aici și șmecherie pe felie. Să facem borna, bă, tati, bă. Până atunci o pun aici. Uite așa. Hai. Punem asta aici și stăm fără stres. Bă, că poate o descarcă, bă. Ca Dorel. Mea, și mi-e paia, dă-mi și mi-e paia. Știi ce zic? E închis. Ia să sun eu. Hello? Hello, bro. Bro, do you know where is the key from 32, the Iveco? Because the truck is here at HP, so... what color is it? It's white. Is the Iveco the 32? The Tuatralve one. But the key is inside. Inside? Yeah, inside. That's the man that's with it who'll give it to you. Inside the building. Yeah. Okay, I will go right there. Okay, bro. Okay, bye. Bye. Ai vreo 4 în linie. Ia și trage acum. Contactul, chirpit. Ne jucarăm frumos acolo cu roata după spate. Hopa, gata. Mă, că nu e așa greu. Cheia o las în ea. Asta e camionul. E închis, e normal. Cheia e la mine. Normal că e închis, că cheia e la mine. Asta e camionul. Destul de murdar. Ăsta e patul. Avem de stat 8 ore. Am încheiat. Ce să mai? V-am salutat. Îți mulțumesc de vizualizare dacă te-ai uitat până aici. Și lasă un like, un share și un subscribe, te rog. Uite și Mobra. V-am salutat, băieți.